Una din metodele de vrăjitorie, witchcraft, inconștientă, pe care ne-o fac oamenii din jur și la care noi cosemnăm, contribuim, este atunci când oamenii apropiați, și vorbesc despre oameni apropiați pentru că acolo există un nivel de atașament, deci o barieră mai permeabilă, care permite să treacă înspre mine părerile lor, cuvintele lor, sfaturile, perspectivele lor. Când cineva apropiat, apropiat în sensul destul de apropiat cât să se uită la tine și, dacă vrea, cu curiozitate, neutralitate și blândețe, să-ți înțeleagă real situația, dar din diverse motive nu vrea, nu poate, nu o face, este limitat de propriile sale filtre. Și vin persoane și spun: uite, la mine, de exemplu, cât am fost în burnout, eu am ținut firma deschisă, am plătit contribuții la stat în fiecare lună, nu la trimestru, pentru că chiar credeam că e o fază trecătoare rapid, nu 3 ani. În ultimul an, anul trecut, am întâlnit pe cineva, un bărbat, în cadrul biserică și asta cumva a fost un test foarte bun pentru discernământul meu. Tocmai începusem procesul oficial de diagnosticare și scanare pentru autism la femei diagnosticate târziu. Am fost transparentă cu el în acel sens, dar încă la vremea respectivă o zi din viața mea arăta ca și cum tăiam frunze la câini și făceam umbră pământului, adică nu făceam mare lucru. Când a apărut acest bărbat, cumva evenimentul zilei era când ieșea de la muncă și ne vedeam, dar fiind și el obosit, nu făceam mare lucru. Această persoană, pentru că era foarte aproape, nu mi-a spus niciodată direct, dar mi-a sugerat să nu mai accept bani ajutor de la alte persoane în perioada asta și să caut să fac ceva. El, neștiind și neînțelegând că eu în toți ăștia 3 ani asta am căutat continuu, să fac ceva, dar starea medicală a corpului meu nu era în poziția în care să fac ceva, ba mai mult, cred profund că am înrăutățit, am agravat și am amplificat și am prelungit starea încercând să fac ceva în condițiile în care ce trebuia să fac era să mă regrupez, să mă oblojesc, să mă protejez. Și o persoană de genul ăsta, foarte apropiată, când poate să vină să-ți spună că ești leneș, că nu ești o persoană de calitate care cauți doar să profiți de pe urma celorlalți. Repet, persoana asta neștiind cum funcționam înainte, cifra mea de afaceri, profitul meu, cât munceam pentru business-ul pe care l-am construit singură, pivotând după un proiect european cu fonduri atrase de la Uniunea Europeană în pandemie, pe foto-video și pivotând la partea de coaching când mi-am dat seama că trebuie să fac ceva să duc proiectul ăsta la capăt. Pentru că eram într-o perioadă foarte vulnerabilă și foarte slăbită, spiritul meu era foarte slăbit și foarte încurcat de propriile păcate, dar și de proiecțiile și adevărurile celorlalți pe care le-am internalizat și am căzut de acord și le-am făcut cumva, le-am dat putere să fie realitate. Fiind într-o stare mai delicată, am căzut de acord, inconștient, fără să vreau. Băi, da, poate chiar sunt leneșă, poate nu fac destule, poate nu încerc suficient. După câteva ore sau zile sau săptămâni, Dumnezeu venea și mi-aducea în față: hei, dacă nu vroiai să lucrezi, bănuiesc că nu țineai firma deschisă și plăteai peste 20.000 de euro la stat când puteai să-i folosești să te faci bine pe tratamente.
Hei, dacă nu vroiai, nu aplicai la atâtea joburi, nu spuneai oricărui aude care are nevoie de job, că babysitter, îngriji, orice, curat în casă, m-am oferit să fac orice efectiv. Dar Dumnezeu nu a permis să mă mișc într-o direcție de asta de venit. Cumva mesajul de astăzi este punctual, legat, strict de adevărurile care nu sunt adevăruri. Cuvintele, imaginile, proiecțiile de realitate cu care alții vin către noi. Și asta e cam de neevitat, pentru că se va întâmpla toată viața. Însă, atrag atenția asupra acelui punct în care ai, această fereastră în care vezi ce vine spre tine. Verifici cu adevărul tău și adevărul lui Dumnezeu despre tine. Ceea ce n-am putut să fac, dar Dumnezeu, pentru că luptă pentru mine și mă protejează, a putut să facă în momentul în care am fost receptivă să ies din acea minciună care a fost proiectată pe mine și pe care am acceptat-o ca adevăr. Mai ales după un istoric foarte mare de gaslighting și mai ales după o viață de trăit cu autism, neștiind că l-am și creând masca adaptativă inconștient pentru supraviețuire, pentru că masca în autism și în ADHD, dar cu precădere în autism, este un sistem complex de supraviețuire, nu e o opțiune. Și procesul de masking nu vine, gata, hai să-mi dau masca jos. Adică vorbim în alte videouri un pic, dacă te interesează procesele astea. În video de azi vreau să atrag atenția cu privire la puterea pe care o dăm când venim în acord cu percepția altcuiva asupra noastră. Percepția poate fi adevărată. Și asta e iarăși un alt video, o altă discuție, altă poziționare, altă strategie. Aici vorbim doar de existența realității și faptului că, mai ales de la persoanele apropiate sau persoanele de sânge, de neam. Și aici, din păcate, o problemă gravă pe care o observ atât din experiența proprie cât și a celor cu care am lucrat și cu care am interacționat în ultimii ani în meseria asta de coach de prezență, nu știu cum să-i spun, antrenor de gânduri sau antrenor de gândire. Când vin din partea celor de sânge, acestea ajung să aibă tratamentul juridic conform Bibliei, Biblia fiind un sistem de legi, al unei vrăjitorii, witchcraft. De ce? Pentru că, în primul rând, persoana respectivă, când se uită la tine și te vede într-o astfel de situație, dacă s-ar uita cu adevărat și dacă ar fi conectat cu Dumnezeu și cu Sfântul Duh, ar ști adevărul, ar vedea exact situația în care te afli, ar ști ce să spună, ce să nu spună, când să te împingă și când să-ți dea o mână de ajutor și să zică lasă-te pe spate, te prind eu. Deci odată în mintea lor, dușmanul sau acuzatorul sau răul plantează o minciună. Ei vin în acord cu acea minciună și zic, da mă, persoana asta e leneșă, face umbră la pământ. Adică n-ar trebui să mai primească bani de la ăștia care o ajută, că asta ar ține-o acolo în starea asta. Apoi, pentru că a venit în acord în propriul gând, în propria minte, este scos pe gură. Atenție! Niciodată omul, ființa umană, nu scoate pe gură ceva care nu este adevărat în mintea lui, adică ceva cu care n-a venit în acord, în prealabil, în propria sa minte.
Câmpul de luptă al dușmanului, al diavolilor, al răului, este aici, în mental. Și se întâmplă la nivel practic prin plantarea de gânduri. Ți se sugerează un gând, o idee. De aceea spune în Biblie, make every thought captive and bring it to the feet of God. Nu știu exact traducerea noastră românească, dar parafrazând, ia fiecare gând captiv și pune-l la picioarele lui Hristos. Ce înseamnă să iau gândul captiv? Când aud în mintea mea, nu ești în stare de nimic, ești leneș și faci umbră la pământ. Eu știind că nu este adevărat. Știind pentru că Dumnezeu mi-a relevat în ce sezon sunt și ce treabă are cu mine, dar neștiind și îndoindu-mă pentru că sunt om și carnea vrea să stăpânească asupra conștiinței creatoare. Știind că nu e adevărat, iau acel gând captiv, adică, practic, înseamnă îl resping. Pleacă de aici satană, pot să zic, sau pleacă de aici gândurile, sau nu sunt de acord cu asta. Asta nu este adevărul meu, asta nu este despre mine. Sau o întrebare foarte puternică, a cui e asta? Ce face întrebarea a cui e asta sau cui aparține asta, este că te desprinde de identificarea cu ideea, gândul, viziunea, percepția, imaginea și îți dă acest gap, această spațiu în care să poți veni în autoritate și respinge. A cui e asta? Nu e a mea, nu e de la Dumnezeu, resping. Tot în Biblie spune, resist the devil and he will flee from you. Rezistă diavolului și el va pleca de la tine. Uneori trebuie să reziști 3 luni, alteori 6 ani, sau 3 sau 4 ani, până când respingi. Nu te lupți pentru că în momentul ăla ai dat energie, ci îl respingi, adică nu te angajezi. Deci așa cum eu sunt om și pot să cad în treaba asta și pot să vin în acord cu gânduri neadevărate, adică nu de la Dumnezeu, și alt om poate să facă la fel. Și în momentul în care acel om vine și spune, mă descrie, îmi explică despre mine, este responsabilitatea mea să duc acel adevăr în locul secret al meu cu Dumnezeu și să-l filtrez prin cuvântul și adevărul lui. Și ca să pot face asta, paranteză, trebuie să știu cuvântul lui, trebuie să citesc Biblia, trebuie să mă hrănesc cu cuvânt din Biblie cât de des în fiecare zi posibil, ar fi ideal și necesar. În paranteza, verificându-l cu adevărul cuvântului lui Dumnezeu, îmi dau seama că nu e adevărat și îl resping. În timp, anumite tipuri de gânduri îți vei da seama că nu sunt ce trebuie și le vei respinge automat, fără să-ți trebuiască acest spațiu. Dar, pentru persoanele impulsive, cum am fost eu, și încă am această parte de ADHD și de impulsivitate, acest spațiu de procesare, de a trece din amigdală, de la trigger la neocortex și a procesa, era inexistent și cu ajutorul Dumnezeu în ultimii 2 ani, aproape 2 ani, în aprilie se fac 2 ani de când m-am întors la Dumnezeu, acest spațiu a început să se lărgească și să se mărească. Deci video de azi e ca să te fac atent la lucrurile care vin către tine să-ți spună despre identitatea ta și cu care tu cazi în acord. La nivel tehnic este witchcraft, este vrăjitorie pentru că se folosește mintea, adică gândul, adică spiritul, care poate fi de la Dumnezeu sau nu. Spoiler alert! Dacă nu este
Dacă nu ești și nu mergi împreună cu Sfântul Duh și cu darurile Lui, darul Harului Lui, mergi cu celelalte spirite. Deci nu ai nicio șansă cumva. Închidem spoiler alert. Vrăjitorie din punct de vedere tehnic pentru că folosește spiritul tău. Adică puterea pe care ți-a dat-o Dumnezeu și moștenirea ta la viața veșnică și vie și adevărată și calea pe care o ai de urmat în forma ta pământească, folosești spiritul pentru a lucra împotriva împărăției lui Dumnezeu. Căzând în acord cu o minciună. Pentru că împărăția lui Dumnezeu este adevăr și se bazează pe adevăr. Și un adevăr viu. E un cuvânt care nu rămâne fără răspuns când Dumnezeu dă un cuvânt asupra ta, asupra omenirii, cum este Biblia. Toată Biblia e cuvântul lui Dumnezeu dat asupra omenirii. Și cuvântul lui Dumnezeu vorbește viață asupra vieții noastre, asupra vieții mele. În momentul în care eu vin de acord cu ești leneș și nu o să fii în stare de nimic, sau ești o profitoare, eu în momentul ăla, dacă sunt de acord cu asta, folosesc energie vitală ca să dau forță și realitate unei minciuni. Iar asta, la nivel tehnic, din nou spun, este vrăjitorie. Sunt în acest video multe concepte pe care le-am atins și care merită videouri separate pentru a le înțelege, dar asta în funcție și de interesul tău. Păi, vreau să știu mai multe despre witchcraft sau îmi spui o situație de-a ta și o desfacem într-un video viitor. Ca să concluzionez, mesajul de la Dumnezeu de azi este să fim foarte atenți cu ceea ce venim în acord aici. De aici este câmpul de luptă, aici se întâmplă războiul spiritual. Aici se dă greul. Pentru că odată ce este instalat aici și acceptat de sine ca adevăr, va urma cuvânt, va urma acțiune, va urma comportament. Cam acesta e mesajul pentru astăzi. Nu credeam că o să fac azi conținut. Am o energie destul de scăzută, dar în această energie scăzută am ales să-mi fac rutinele, lucrurile mele clare și sigure, în ritmul meu lent. Și acum, citind ceva în zona asta și apoi ascultând ceva pe zona asta, am simțit un nudge, un impuls în spirit, deschide telefonul și spune la oameni despre asta. Așa că here I am, ți-am spus, sunt curioasă de părerea ta, cum ajunge mesajul ăsta la tine și până data viitoare, când ne mai vedem pe aici, pace în zâmbete și calm în mers.